În returul campionatului 2015-2016 ne-am prezentat cu un lot de 20 de jucători față de turul acestui campionat, când am plecat la drum cu 22 de jucători, dintre care 6 sub 19 ani, fiind obligați de regulamentele Federației Române de Fotbal să jucăm cu acești jucători 90 de minute efectiv pe teren. Am început campionatul pe data de 5 martie cu un meci acasă, cu un meci deosebit de greu, cu Olimpia Râmnicu Săratu, o echipă de pe locul 2. Meciul s-a terminat la egalitate, 1-1, după ce am fost conduși, am revenit pe tabela de marcaj prin Sorin Duciuc. A fost un rezultat bun pentru că echipa de Râmnicu Săratu, o echipă foarte bună, formată din jucători cu experiență, care au jucat și în Liga 1 și în Liga 2. Am continuat campionatul cu o etapă în deplasare la Pașcani, o echipă incomodă, o echipă imprevizibilă, pe care am reușit să o învingem cu 3-1, un scor concludent, zic eu. Nu s-a pus în niciun moment problema învingătoarei, un meci bun făcut de băieții noștri și rezultatul a fost pe măsură. Apoi am continuat meciurile pe teren propriu cu echipa Metalospor Galați, din nou 1-1, o echipă, din câte am auzit, care vrea la anul, în campionatul următor, să promoveze în Liga a doua. O echipă susținută de primăria din Galați, este singura echipă de fotbal din Galați, pentru că, după cum știți, Oțelul Galați a fost exclusă din toate competițiile organizate de Federația Română de Fotbal, din cauza datoriilor atât la stat, cât și la jucători și alții beneficiari sau alții furnizori de servicii a lor. Un meci deosebit de greu, un meci cu o echipă din nou bună, țin să precizez faptul că în Liga 3, Seria 1 au rămas într-adevăr echipele bune și foarte bune. S-au retras trei echipe în pauza competițională, mă refer la Cetatea Târgu Neamț, Bucovina Rădăuți, și au fost echipe care au avut mari probleme financiare și nu s-au mai putut înscrie în campionat. De aceea, meciurile au fost foarte grele, atât în deplasare cât și acasă. Întorcându-ne la meciul cu Metalospor Galați, din nou am făcut 1-1, dar, din păcate, un meci mai puțin reușit de echipa noastră, un meci pe care, până la urmă, am fost mulțumit cu acest punct. Apoi, după meciul de la Galați, ne-am deplasat la Dorohoi cu echipa Inter Dorohoi, echipa de pe ultimul loc. Am plecat la drum cu speranță, cu obiectiv clar de a câștiga cele 3 puncte, dar totuși ne-am întors numai cu un punct, un meci pe care băieții noștri nu au reușit să-l câștige, pentru că au tratat acest meci cu lejeritate, credeau că meciul este câștigat dinainte, nu mai trebuie să se prezinte, dar am avut o surpriză, am întâlnit un adversar, chiar dacă era pe ultimul loc, motivat, erau puși în gardă de forța echipei noastre și s-au mobilizat, ne-au condus cu 1-0 chiar din secunda 30, dar pe o greșeală în lanța apărării noastre, am revenit pe tabela de marcaj, am avut pe parcursul meciului câteva ocazii, dar nu le-am fructificat. Totul culminând cu o lovitură de pedeapsă acordată în minutul 90 și ratată de Sorin Duciuc. Din păcate, meciul s-a terminat, după cum v-am spus, 1-1 și aceste două puncte au contat
la momentul acela în clasament am ne-am îndepărtat un pic de obiectivul nostru, locul 1, locul 3 pe care l-am vrem să-l ocupăm la sfârșitul campionatului. După meciul de la Dorohoi am întâlnit formația din Vaslui, o formație care a avut mari probleme financiare și de lot în acest retur de campionat. S-au deplasat cu 15 jucători la Roma, dar o echipă tânără, bine așezată în teren, pe care am învins-o cu 1-0, greu, dar tot așa, indecizia în fața porții, ratările au făcut ca scorul să fie numai 1-0, totul culminând din nou cu o ratare a unei lovituri de pedeapsă prin George Sofroni. Dar până la urmă cele 3 puncte au fost adjudecate de noi și până suntem, ne-am apropiat din nou de obiectivul pe care îl avem. Apoi, după acest meci, a urmat un meci la Aerostar Bacău, un meci jucat vineri. Aceste meciuri se desfășoară la Liga 3-a vinerea sau sâmbăta, un pic anormal pentru că ne dau peste cap antrenamentele, zilele de odihnă și atunci suntem un pic în dificultate. Am mers la Bacău pentru acest meci cu tot lotul valid. Am făcut un joc bun, dar din păcate am pierdut cu 2-1, am condus pe tabela de marcaj cu 1-0, un gol marcat de Mădălin Popa. Am mai avut câteva ocazii clare prin George Sofroni de 2 ori, prin Cosmin Țapu încă o dată, dar nu am marcat și pe final am fost învinși pentru un gol dintr-o fază fixă, dintr-un corner, o greșeală de poziționare a fundașilor noștri a făcut ca scorul să devină 1-1, totul culminând cu o lovitură de la 11 metri acordată ușor, zic eu, de arbitru Lungu Valentin din Iași, în minutul 90, și așa s-a scris istoria acestui meci. Este păcat pentru că am avut meciul în mână, am condus meciul de la cap la coadă, dar vedeți că nu cei care joacă de obicei câștigă, trebuie să fie până la sfârșit conectat la partidă. După acest meci, a urmat un meci pe teren propriu cu echipa din Sfântul Gheorghe, Sepsi, echipa de pe locul întâi, liderul, care anul acesta, să spun așa, a mers ceas, între ghilimele, și-a propus de la început promovarea în Liga a doua și până la urmă eu zic că vor reuși acest lucru. O echipă bine așezată în teren, o echipă formată din nou de jucători care au jucat în Liga 1, în Liga 2, chiar jucători care au jucat și în străinătate, au adunat cam ce este mai bun în seria 1, dar printr-o dăruire exemplară a băieților noștri, printr-un angajament foarte bun, am reușit să facem egal, nu am reușit să învingem, am fost conduși din nou cu 1-0, am revenit pe tabela de marcaj, am mai avut câteva ocazii de a marca, dar până la urmă meciul s-a terminat 1-1. Chiar dacă scorul a fost un pic nedrept cu jocul, noi ne-am declarat mulțumiți de acest scor, un scor bun pentru noi, care și colaborat cu celelalte rezultate am reușit să fim de nou pe locul 3. Din păcate, după acest meci trebuia să jucăm la Miroslava, dar evenimentele care au fost la meciul dintre Dinamo și Viitorul Constanța au făcut ca această etapele ce au mai rămas de disputat din acest campionat să se deva, să
se amâne cu o săptămână. Ca urmare a acestui lucru, noi pe data de 14 mai ne vom deplasa la Miroslava pentru meciul, zic eu, meciul cel mai important al acestui retur de campionat cu Știința Miroslava, echipa cu care suntem în competiție pentru locul 3, pentru că și cei din Miroslava au același obiectiv, terminarea campionatului pe locul 3, pentru că pe locul 1 și 2 sunt cei din Sepsie Sfântul Gheorghe, cum am spus, și Olimpia Râmnicu Sărat, care au puncte multe în fața noastră și atunci nu mai pot fi ajunși. Noi mai avem de disputat două meciuri din patru etape câte au rămas la Miroslava, apoi vom sta pentru că trebuia să jucăm cu cetatea Târgu Neamț și cei din Târgu Neamț s-au retras, ne vom deplasa la Sporting Liești și apoi ultima etapă trebuia să jucăm cu Rădăuți acasă și cei din Rădăuți s-au retras. Deci, din patru etape, efectiv, vom mai juca numai două, amândouă în deplasare, cele de pe teren propriu care nu vom juca, le vom câștiga cu 3-0. Obiectivul nostru impus atât de conducerea orașului, de domnul primar, de Consiliul Local, este clasarea pe un loc de 1-5. Așa am făcut și proiectul pentru de asociere cu Consiliul Județean. La obiectivul nostru este clasarea, cum v-am spus, locul 1-5. Este un obiectiv realizabil, suntem pe locul 4, în spatele Științei Miroslava, cu un punct și este, cum v-am spus, un obiectiv realizabil și noi sperăm ca prin victoria din cele două meciuri pe care le mai avem de disputat să terminăm acest campionat pe locul 3. Din păcate mai avem unele probleme de lot, mai sunt jucători accidentați. Am avut în acest retur de campionat multe accidentări, au fost n-am avut decât la un singur meci tot lotul valid, au fost dacă nu am avut suspendări, am avut multe accidentări, leziuni musculare și au făcut ca să avem probleme la alcătuirea lotului. Am avut probleme și cu jucătorii sub 19 ani și ei au fost accidentați. Și atunci am căutat și am găsit câteva soluții provizorii, am jucat cu jucători pe unele posturi, am făcut niște improvizații pentru a putea să aliniem un 11 competitiv. Pentru că jucătorii sub 19 ani trebuie să joace efectiv 90 de minute în teren și atunci noi având acești jucători, dar nu sunt pe aceleași posturi, atunci dacă un jucător sub 19 ani se accidentează, trebuie înlocuit cu altul, dar pe alt post și atunci tot angrenajul nostru se dă peste cap. Vom căuta, vom analiza după terminarea acestui retur de campionat, trebuie să găsim alți jucători, pentru că toți cei care erau sub 19 ani anul trecut, anul acesta termină, și atunci trebuie să ne reorientăm pe copii sub născuți 1997. Am vizionat câteva jocuri la LPS Roman. Avem legături foarte bune cu domnul director Sandu. Avem în vedere câțiva copii de acolo care termină anul acesta să-i aducem spre lotul nostru, spre echipa noastră, să facă pasul spre Liga a treia. Dar trebuie să fim foarte atenți, trebuie să regândim un pic strategia pentru anul, pentru că trebuie să unii jucători termină contractele cu clubul nostru, trebuie să întinerim un pic lotul, să facem așa o trecere de la și o trecere de la vechiul club care este acum de fapt, spre nou club, CSM Roman,
un club care s-a înființat și a început deja activitatea. Efectiv, cu echipa de fotbal și handbal am înțeles că de la 1 iunie vom face toate demersurile și la Federația Română de Fotbal să ne accepte în Liga a 3-a. Pentru că sunt câteva probleme legate de regulament, dar sperăm să găsim înțelegere și să continuăm pe aceeași linie și în același campionat, să spun așa. Trebuie să fim foarte atenți, să gândim foarte bine în acest an, să vedem ce buget vom avea. Noi, eu zic că ne-am făcut treaba în ultimii 8 ani de zile, cât am fost sub această titulatură de Sport Club Municipal Petrotub Roman. Ne-am prezentat în fiecare an foarte bine, am muncit cu drag, cu plăcere, am muncit cu folos și sper ca și din această vară să fim sprijiniți în continuare, să din obiectivele echipei care va câștiga, zic eu, alegerile în această vară, am citit modernizarea stadioanelor și atât Nehoiu cât și Stadionul Moldova, și atunci noi trebuie să fim, dacă se va realiza acest lucru și eu sper că acest lucru se va realiza, noi trebuie să fim pregătiți, trebuie să avem echipă ca să putem evolua pe aceste stadioane. Fondat în 1954, clubul Scm Petrotub a umplut de-a lungul anilor tribunele stadioanelor, oferind un spectacol fotbalistic de excepție, atât la nivel local cât și zonal. Scm Petrotub. Performanță, efort, talent, antrenament, devotament, dăruință, sacrificiu, biruință. Cu o tradiție de peste 60 de ani și având un bogat palmares, SCM Petrotub promite ca și pe viitor să îi încânte pe iubitorii sportului rece. Proiect finanțat de Consiliul Județean Neamț.